Am avut un câine negru. Îl chema depresie. De fiecare dată când își făcea apariția, mă simțeam pustit în interior, iar viața părea să încetinească. Putea să mă viziteze așa, fără motiv sau ocazie. Câinele negru mă făcea să arăt și să mă simt mai în vârstă decât eram. Când restul lumii se bucura de viață din plin, eu nu puteam să o văd decât prin câinele negru. Activitățile care de obicei erau o plăcere pentru mine, dintr-o dată și-au pierdut farmecul. Câinelui negru îi plăcea să-mi strice pofta de mâncare. Mi-a afectat memoria și capacitatea de a mă concentra. Aveam nevoie de puteri supraumane ca să fac ceva sau să merg undeva cu acest câine negru care mă urmărea. El îmi submina orice încredere pe care o aveam în mine și o alunga cât mai departe. Cea mai mare teamă a mea era că oamenii vor afla despre el și mă vor judeca. Fiindcă mi-era rușine de câinele meu negru, trăiam cu o frică permanentă că ceilalți îl vor descoperi. Depuneam eforturi mari ca să-l ascund de privirea altora. E obositor să te afli continuu într-o minciună emoțională. Câinele negru mă impunea să gândesc și să spun lucruri neplăcute. Am devenit nervos și irascibil. El mi-a furat dragostea și intimitatea. Îi plăcea nespus de mult să mă trezească cu aceleași gânduri extrem de negative. Îi plăcea să-mi amintească cât de obosit voi fi în ziua următoare. Când ai un câine negru în viața ta, te simți un pic trist, obosit și deprimat. Dar cel mai rău este că nu mai simți nimic. Pe măsură ce înaintam în vârstă, creștea și câinele negru, fiind deja tot timpul în preajma mea. Am încercat să-l alung prin diferite modalități, dar de cele mai multe ori el ieșea învingător. Era mai ușor să mă dau bătut decât să mă împotrivesc lui. Așa că am început să mă tratez singur. Dar asta nu m-a ajutat deloc. În cele din urmă, m-am simțit complet izolat de toți și de toate. Spre final, câinele negru a reușit să pună stăpânire pe viața mea. Când nu mai ai nicio plăcere, încep să te întrebi care e rostul vieții. Din fericire, anume atunci am cerut ajutorul unui specialist. Acesta a fost primul meu pas spre recuperare și un punct de cotitură în viața mea. Am înțeles că milioane de oameni sunt afectați de acest câine negru. E o corcitură ce afectează pe toți în mod egal. Nu există nicio soluție sau remediu universal împotriva lui. Unii pot să fie ajutați de medicamente, alții ar putea avea nevoie de o altă abordare. Deschiderea și atenția emoțională față de cei dragi pot schimba radical situația. Cel mai important este să nu-ți fie frică de câinele negru și să înveți cum să-l dresezi. Cu cât mai obosit și mai stresat ești, cu atât mai tare latră. Deci este important să înveți să te liniștești. A fost dovedit clinic. Efortul fizic poate fi la fel de eficient ca și antidepresantele. Deci plimbă-te sau aleargă și chinuie această javră. Ține un jurnal al stării tale de spirit. Așa îți va fi mai ușor pe suflet și vei înțelege unde ai greșit. Începe să înscrii toate lucrurile pozitive. Indiferent cât de greu ți este, poți să te eliberezi de influența câinelui negru. Nu aș putea spune că îi sunt recunoscător câinelui negru, însă el m-a învățat foarte multe. M-a impus să-mi reevaluez valorile și să-mi simplific viața. Am înțeles că în loc să fug de problemele mele, ar fi mai bine să le rezolv. Câinele negru ar putea rămâne întotdeauna o parte din viața mea, dar niciodată nu va mai fi fiara care a fost cândva. Am învățat că și cel mai rău câine negru poate fi îmblânzit prin cunoștințe, răbdare, disciplină și umor. Nu-ți fie rușine să ceri ajutor. Singura rușine ar fi să pierzi controlul asupra propriei vieți.